O zi de muncă. În mine, zilele încep dimineața, după amiaza și seara. Ortacii sunt iarăși împreună. Înainte de începerea schimbului, se dezbat probleme de producție, dar apar și probleme. El întotdeauna are ceva de comentat. Preferă să muncească într-un anumit loc, dar numai acolo. E bolnav atât de rău, dar invidia și bolnavul închipuit al lui Molière. Capul plecat nu retează tocul medicului. Pe cine a păcălit el? Cui a luat basca, pălăria și căciula? Iată hârtia salvatoare ce alungă supărarea și calmează durerile. Dar pentru cât timp? Priviți-l, radiază. Și acum, glonț la... Cine a spus că el bea apă? Vai, cum să consume alcool? Nu se poate, e incredibil. Se hrănește cu produse lichido-lactate. Și asta în văzul tuturor. Nu-i spune localului pe care frecventează minerul? Nu e miner? Trăiască asemănarea și ambianța bahică. Pe cine caută tovarășii din Comisia Socială? Oare cine e bolnavul? Cine sunt bolnavii care l-au produs îngrijorare? E acasă? Nu e acasă. Nu e. Încă o injecție. Thank you.
Ce președinte de sindicat imposibil, ce optică îngustă în aprecierea unui suferind, cât de neînțelegător e. Ce, parcă el nu a fost bolnav niciodată? E așa de greu să dai o semnătură? În definitiv, ce-l costă? Doar bolnavul prezintă act parafat. Of, iar discuții. Până la urmă are să se îmbolnăvească de-a binelea. Atât efort, atâta concentrare lasă urme. De data aceasta în conștiință. Opinii divergente, dar până la urmă convingătoare. Tot mai bine e între ortaci decât la restaurant în zilele de boală. Nu mai însoțim, dar nu va fi singur. Acasă îl așteaptă familia.